Imaginea filmată pe fereastră nu seamănă nici pe departe cu cea de la munte. Spre exemplu, stratul de zăpadă măsurat la stația Meteo Bâlea Lac are 2 metri și jumătate, astfel că a fost stabilit riscul de avalanșă la gradul 5, foarte mare, la altitudini de peste 1800 de metri și 4, mare, sub această altitudine pe o scară de la 1 la 5. Traseele montane din județul Argeș, care acced către creasta Făgărașului, precum și traseele de creastă ale Făgărașului, Iezerului, Pietrei Craiului și Leaotei, sunt și vor rămâne închise până la sfârșitul iernii. Potecile nu mai sunt vizibile, la fel ca și majoritatea semnelor de marcaj, abordarea chiar și alpină fiind în acest moment nerecomandată. Pe versanți sunt zone întinse unde zăpada proaspătă se va depune în strat foarte mare peste stratul existent deja, înghețat, existând toate condițiile alunecării cu ușurință și apariția de avalanșe.